Ăla se bate, frate, cum se bate acum? Hai, repede că te fac dacă nu. Bravo, ce faci, mămică? Da, Radu! Rupe, Radu! Nu, Radu, le dai. Bravo! Rupe-l, Radu! Bravo! Bravo! Nu lăsa! Nu lăsa! Ia-l, bravo! Bravo! Bravo, pariala, bravo! Hai să fii morți, mai să dai! Slăbit garda acolo. Bravo! Bravo! Hai, Radu! Hai, frate, dă-i! Obosilă. Bravo, Radu! Bravo! Bravo! E mod covită. Nu. Acum! Hei! Bravo, Radu! Bravo, Radu! Hai că e obosit, Radu, e obosit! Bravo, bravo! Pupă-l, pupă-l! Nu lăsați să ia acasă, băi! Dai! Dai! Ucită, 5 minute joc! Bravo, Miță, bravo, Miță! Păi nu-i bine. Dai! Radu! Bravo, Radu! Bine, publicul! Ilați aici! Dai jos! Ba, nu vere. Nu venim chiar așa bună la de lucru. Eu zic că-l făcu. Da? Eu zic că-l făcu până acum. Și eu am făcut, vrei să pare 1 milion. E multă. Și ăla... Celălalt care e pe Radu. Bă, da. Da. Și ăla vrea să pare Radu. Hai. Bravo, Radu! Mică băt! La jur! Bravo, bă! Dai! Dai! Dai, Radu! Nu. Bravo, Radu! Dai! Au! Nu lăsa! Acum dai, du-te! Du-te, Bel, du-te! Dai! Putu-ți morții, mă, și dacă e bătaie, ei... M-au obosit și marca lui. Bravo! Obosit mai rău mică.
Hai că nu. Bravo, Radu! Mai respir! Mai respirăm și noi. Eu nu mi se pare că-i dă de ăla. Minte ăla. Ce bine sunt. Da, să-i dea să nu. Mamă, așa îl pus odată jos. Hai, Radu, pleacă cu scupa, că dacă nu e bătaie. Au, fică sus! Hai, că m-a plăcut. Bravo, Radu! Hai ca lunetă! Uite-te la Trebuie să terminăm? Hai, Radu! Hai, Radule, în puii mei! Bravo! Dai! Hai, Radu, dă-i pe morți, mătii, că nu vine așa treaba! Hai, dai! Dai, pute morți, mătii, dai! Dai, Radu! Dai, Radu! Dai, Radu! Dai, Radu! Dă-i pe mă mor de nervi dacă Bravo, bravo! Dai, bă, acum nu lăsa, bă, Radule! Dai! E mort, e mort. Doare puțin de gol. Pe cine dai? Că să luă de la ștran, nu știu. După făcură pariu. A, da, mă, făcură pe milion, pariu, amândoi. milion. Nu știu care parie pe Radu, și care pe... Albertul pe Radu sau ăla pe Radu? Ah! Albertul pe Radu? Da, pe de aici a devenit pe ce o să vedem. Bravo, Radu! Ia, să te... Obosit, frate. Hai, Radu! Dai, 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 dai! Mamă, ce dar se lăsă pe el. Noi. Nu mai poate, da. Nu mai poate. Mamă, dacă nu-i dat, m-am dat. Bă, mai ne mai. Dacă ține până vreau să dea pe milion. Aici, ca să te și 10 pentru ăsta. Nu mai te mai bată. Hai, Radu. Hai, Radu, din păr. Nu, mă enervează, jur. Asta e runda legitimă, nu? Da. Da. Hai, Radu, nu faci așa. Lasă-l, așteaptă, așteaptă! Bravo! Hai, Radu! Hai, Radu! Hai, Radu! Nu! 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 Putem morți! Nu! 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 Acum prinde la putere, pentru că nu mai poate. Hai, Radule! Obosim. Obosirea.
învingător prin knockout Măcesanu Ionuț.